Slavă Sfinte și cele de o ființă și de viață făcătoare și nedespărțite-i trăim, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru răstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru mânia tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul arhiepiscopul și mitropolitul nostru Teofan, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locuitorii comunei noastre Pipirig, pentru toți cei care sunt de față la această sărbătoare a noastră, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să primească cu milostivire într-un Dumnezeu Său cel mai presus de cer, mulțumirea și rugăciunea noastră de acum a nevrednicilor robilor Săi, cu îndurare să ne miluiască noi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să nu se întoarcă de la mulțumirea noastră a nevrednicilor robilor Săi, pe care o aducem cu inimă smerită pentru binefacere primite, de la dânsul ce să-i fie bine primită ca tămâia cea binemirositoare, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca și acum să audă glasul rugăciunii noastre a nevrednicilor robilor Săi și buna dorința credincioșilor Săi totdeauna să o împlinească și să îndrepteze pe bine ca o milostivă pururea să ne facă nouă și Sfinte Sale Biserici și tuturor credincioșilor Săi, să le dăruiască cele cere spre mântuire Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să izbăvească comuna aceasta și toți locuitorii ei, țara noastră și pe noi toți de pe necaz, mânia, nevoia, primejdea, de toți vrăjmașii și nevăzuți, pe binecredincioși și totdeauna se întărească, în sănătate, în zile, în pace și cu plătirea rândurilor Săi, totdeauna să ne încredească pe noi credincioși și robii Săi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. O Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Și alții și toată viața noastră lui Iisus, Dumnezeu și Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnul
Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată bunătatea, a cărui milă este nemăsurată și iubirea de oameni adânc neajunsă, la a ta milostivire cădem cu frică și cu cutremur ca niște robi nevrednici, spre semn de mulțumire pentru binefacțiile tale pe care le-ai adus asupra poporului tău. Cu umilință ne rugăm ție, Doamne al puterilor, că precum în trecut ne-ai miluit și nu ai depărtat de la noi pronia ta cea dumnezeiască, așa și acum să nu depărtezi de la noi îndurările tale, nici să intri la judecată cu noi, pomenim păcatele noastre, că de vei căuta la fără de legi, Doamne, Doamne, cine va putea să feri? Nu pentru dreptățile noastre, ci pentru mila ta cea mare îndrăznim a ne apropia și a ne ruga ție. Întărește-ne în credința ta cea sfântă, încălzește pururea inimile noastre cu focul dragostei către tine și către aproapele, depărtează de la noi tot Duhul viclean și necurat care se împotrivește voii tale cele sfinte și mântuirii noastre. Dă, Doamne, dregătorilor noștri, Duhul înțelepciunii și al iubirii de oameni care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește în inimile judecătorilor Duhul cel drept care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletești ai poporului tău Duhul de pădări de sine pe care l-ai dat Sfinților tăi ucenici și apostoli, când ai trimis în lume să propovăduiască. În sufletul ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Și pe noi, pe toți, ne învrednicește a spori în faptele cele bune care fac pe oameni după chipul și asemănarea ta. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri când chemau ei ajutorul și îndurările tale asupra lor și asupra țării acesteia în care se preaslăvește numele Tău. Păzește, Doamne, patria noastră și sfânta biserica Ta pe care ai întemeiat-o întrânsa, izbăvindu-le de toată întâmplarea cerea. Ajută-ne cu harul Tău ca totdeauna cu inimă curată și cu viață neprihănită să Te slăvim pe Tine, Dumnezeu cel necuprins de minte și închinat în trei ipostasuri, Tatăl și Fiul și Sfântul, și să strigăm din adâncul inimii, slavă Ție, Dumnezeule dătorule de bine în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește!